Salutare toată lumea, eu sunt Spider și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft Skyblock. Da, Minecraft Skyblock. Stați numai 2 secunde. Ok. Hai să vedem ce ne dă aici. Suntem pe serverul Pixelland. Pune la ora asta pe noi. Vedeți, am o capă. Opa. Ok. Gata. Deci spargem de aici. Hai să spargem de aici. Sper să mă au bine. What, unde au? Ce lag e pe server? Ah, lag infernal. Da, lag. Uitați și voi ce lag e. Stați puțin. Lag. What the fuck? Pă bune. Doamne, cât mă enervează. Ce lag e pe server? Fluffy, pe bune. Fluffy. Trebuie să văd dacă mai am lag. Și că mai aveți lag? What the fuck? Ce de viață? Cine dă la mine? Da. Sper că văd că acum nu mai e. Bă, da, tot mai e lag. Poală. Putem să jucăm nimic. E un server de premium, apropo. What the fuck? De ce am mai făcut un ăsta? Da, sunt bun. N-are mică. Hai mă! Mamă, ce lag e pe server! What the fuck? Sper că acum nu mai e chiar așa. Da, și voi nu pot să pun. Doamne. Du-te, bă, de aici, urâtul. Am sărit. Sper să le prind. Pe mine! Ce lag împuțit! Ai, frate. Nu. Hub. Și dau, fac așa, F3, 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 F3. Și mi se pare prea puține FPS-uri. Hai să vedem acum. S-a spart. De. Bun. What the fuck? Cum ai scap eu de asta? Ori, așa. Deci. Și sară ăla acum pe mine. O, ce... What? Bug! What the fuck? Ce bug împuțit. Nu, el să sap normal eu. Oi de cap meu. Uite aici. Asta. Sper să nu caz pe mapă. Ar fi ceva. Și sper să... Yes. De, n-am cum să sparg ironul.
Și acum cu ce mă mai urcă sus? Cu... Nici de poți să pui, în primul rând. Asta e infernal. O să vă las link-ul de la muzica în descriere. La muzica de pe fundal. Acum, cum se face că s-a luminat? Și textura. În sfârșit. Așa. Hai să spargem. De. Bun. Sparg lapizul. Ok, cobblestone. Mai mult cobblestone. Opa. Haide, săr pe el. Yeah. L-am luat? Yeah. Bun. Hai. Bravo. Ok. Ok. Iar cobblestone. Lapis. Ok. Iar lapis. Acum coal. Cobblestone. Da, nu o să mai zic. În fine. Da. În episodul ăsta încerc să fac mapa să fie știți că mapele se fac gen din piatră. Da, dar din piatră. La bris. Yeah! Jesus! E cam frică să sar acolo. Jesus! Sper că aici nu e nimic. Ăsta e gravel. Nu-l cunosc. Yep. Ok. Mai bine. Pam. Îmi place muzica asta. Da, apropo, am uitat să vă spun ceva. La 25 de abonați o să fac provocări nebune. Yeah! Și la 100 de abonați o să fac turul camerei mele. Tot cu calculator normal. Și vă promit asta. Garantat. Dacă diamond e aici. Ok, o să mă duc să pun asta la prăjit. Gravel. Da, o să pun asta la prăjit și o să închei episodul. Că deja s-au făcut 9 minute. Și o să mă mai joc puțin off camera acum, că tot să se uploadeze clipul. Deci, da, cam atât cu acest episod. Eu am fost X-Spider și noi ne vedem data viitoare. Pa!